Brașovul a dat nu doar țării, ci întregii lumi oameni importanți și recunoscuți în domenii importante. Aici s-au născut personalități marcante precum Doina Cornea, fosta dizidentă a regimului comunist, simbolul demnității românești. Eu am această credință că n-am luptat degeaba. Revoluția inițiată de cei pe care îi vedem astăzi. Astăzi, viclenia celor care au pus mâna de putere este fără margini. La Brașov s-a născut și primul cosmonaut român, Dumitru Prunariu. La 14 mai 1981 a devenit primul și singurul român până acum care a zburat vreodată în spațiu. În momentul în care am ajuns în țară și am fost întâmpinat cu atât de multă căldură de oamenii de pe stradă, mă plimbam, veneau să mă atingă, deci era emoționant, pur și simplu. Din orașul de la Poalele Tâmpei este și tenismenul Horia Tecău. A ocupat locul întâi în clasamentul mondial ATP al jucătorilor de dublu și este component al lotului național de cupă Davis a României. Bravo, Royer și Horia Tecău și Jean-Julien Royer sunt campionii de la US Open 2017. Uriașă performanță a jucătorului nostru, Horia Tecău, care după... Și Alexandru Andrieș s-a născut la Brașov pe vremea când orașul se numea Stalin. Este un muzician și un textier deosebit, cu armonii complexe și versuri inteligente. Nimeni nu-i așa perfect ca șeful și simpatic și deștept. Ce om! Dacă în anii 90 Brașovul era un oraș industrial, acum este cunoscut ca unul turistic. Tot ce avea mai frumos a fost pus în valoare, iar acum este al doilea oraș turistic al țării și județul care atrage cei mai mulți vizitatori străini. În fiecare lună, peste 100.000 de turiști vizitează orașul de la Poalele Tâmpei. Și au și ce să vadă, pentru că Brașovul are un patrimoniu arhitectural inestimabil. De la fortificații și clădiri administrative, până la biserici și alte edificii de cult sau case de locuit, ce datează încă din Evul Mediu. Clădirile istorice din Piața Sfatului găzduiesc astăzi muzee și case memoriale. În centrul orașului sunt și localuri tradiționale românești, dar și cu specific internațional, aproape fiecare însoțit de o terasă cochetă.